Șoferii din Moldova pot obține un nou model de permis de conducere. Noul permis va avea un design modern și va fi mult mai greu de falsificat. Documentul prevede introducerea unui cod QR imprimat pe verso, care va facilita verificarea autenticității datelor prin intermediul portalului guvernamental de verificare a informațiilor. Inițiativa a fost aprobată de guvern. De asemenea, actul va conține informații despre eventuale restricții medicale, pentru mai multă siguranță în trafic. Accesarea datelor până acum nu putea fi realizată în deplină măsură din lipsa spațiului suficient. Actualizarea a fost necesară atât din considerente de siguranță rutieră și securitate tehnică, cât și în contextul procesului de aderare la Uniunea Europeană și adaptarea documentelor oficiale la standardele UE. Proiectul va intra în vigoare la data în care vor fi îndeplinite condițiile tehnice necesare pentru eliberarea noului model al permisului de conducere de model 2025, dar nu mai târziu de 31 mai 2026. În prezent, în Moldova sunt utilizate 3 modele de permise de conducere. Modelul 1995, eliberat pe termen nelimitat, rămâne valabil. Modelele 2015 și 2019, eliberate cu termen de valabilitate de 10 ani, rămân valabile până la expirarea termenului înscris în documentele respective. De follow ca să nu ratezi ce urmează, sunt știri care contează.